Bună seara. Bine ai venit. Bine te-am găsit. Să rămână, te rog. Să luăm loc, loc, bună seara. Bună seara, micule. Ce faci? Cresc. Da, mi se pare normal. Odată cu țara. Da. Bine ați venit. Bine te-am Lena, găsit. Ai ocazia să stai față în față cu unul dintre cei mai fideli diagnosticieni pe care i-avem noi în zona de zodiac. E vorba despre Maria Angolea, nu mai vorbesc de distinsa lui soție, Anca Dimancea, în egală măsură. Mulțumim. Și care a oferit întotdeauna pe această canapea niște diagnostice foarte corecte. Ai ceva în viața ta care te frământă? Sunt multe lucruri care mă frământă și care aș vrea să știu ce se întâmplă. Chiar am stat puțin de vorbă înainte de a intra în emisiune și mi-a spus niște lucruri care m-a șocat, deci nu... Ia-zi, Mariane, cu ce ai șocat fata? Măi, că am șocat-o pe ea nu contează, ea m-a șocat pe mine și aș vrea, cu toate că este un subiect foarte dificil, așa, după cum bine știu, dacă îmi permiți 2 minute să spun o pildă, să zicem așa. Te rog. Se zice că o mamă era cu copilul acasă, care copilul a plecat, și trebuia să-i spună tatălui când a venit de la muncă că a plecat copilul. Și când a venit, a zis, zice, dacă un juvaier Giu venea la mine și îmi dădea un diamant mare acum câțiva ani, ce trebuia să fac? Păi zice, trebuia să-l iei, să-l îngrijești, să nu ți-l fure, să-l cureți, să-l ai grijă de el. Zice, și dacă după câțiva ani venea negustorul și îmi cerea diamantul, ce trebuia să fac? Și trebuie să îl dai înapoi, că e diamantul omului. Ei, azi au venit să ia diamantul. Da? Da. Bun. Deci, trecând peste acest moment, se vedea în cartea ei că a avut o problemă deosebită, dar este o persoană foarte tare. Poate să pară așa uneori. Are o latură de asta care uneori poate să ducă la slăbiciune, să zicem așa, dar este un topor. Când ia hotărârea, a luat-o, nu interesează ce se întâmplă, foarte puternic. I-am spus că singura e problemă că nu o să muncească decât toată viața. Asta nu e o problemă. În rest... Deci nu-mi găsesc niciun miliardar să nu mai trebuie să muncesc. Să fiu sincer, exact ce am spus afară, cu toate că a intrat pe o perioadă care e un pic mai dificilă din punct de vedere a relațiilor, și acum îmi explic de ce, este perioada ta cea mai bună de făcut bani. Nu e următorii rău. 10 ani. Acum, următorii 10 ani. Milionar, bagă mare. Nu mai pun da, acum îl pui pe mână. Următorii 10... bine. Trebuie să muncești la miliardarul ăsta, nu poți așa. Deci dacă muncești, păi muncești Cristi... la el. Da. Trebuie muncit și el puțin. Zi, Maria. Așa. Problema care se mai pune, nu, vedeți, când vorbim că o să aibă o perioadă bună de făcut bani, de făcut prosperitate, asta nu înseamnă că gata, m-am urcat în trenul ăsta și 10 ani fac prosperitate în fiecare zi. Nu. E un an foarte bun. Mai are și mici potignel. De exemplu, la anul ăsta, i-am spus că există o posibilitate pentru ea, în afară de faptul că luna viitoare trebuie să fie foarte atentă cum conduce, dacă merge cu mașina, da, foarte, foarte atentă. Doamne ferește! Da. Nu, să fii atentă. Lasă, tu să fii atentă. Lasă-i pe alții. Tu trebuie să fii foarte atentă. Este un an în care ea va suferi de deposedări. Adică? Deposedările astea, în ce sens? I-am spus, dacă ea are o piesă foarte frumoasă care sparge urechile, să se aștepte că imediat o să-i ofure cineva și o să cânte ăla la altul. Aoleu, pentru drepturile de autor mor cu el de gât. Pune-ne și pe noi acolo cu un mic procent, dacă mor cu el de gât. Da, este un an deosebit din punct de vedere al furturilor pentru tine. Nu-mi fac probleme. Mai e o chestie că, vezi tu, probabil că viața asta artistică ți-a dat multe satisfacții. Dar tu, de fapt, ești un om întreprinzător. Ție îți place întotdeauna să începi lucruri. Da, nu-mi place monotonia, îmi place acțiunea în viața mea, nu-mi place să stau, să nu fac nimic, să nu muncesc, să pur și simplu să mă trezesc, să nu știu ce fac cu mine. Corect. În ziua respectivă, nu există la mine așa ceva. În viața ei, în viața fiecărui om apare o perioadă foarte bună din punct de vedere a relațiilor. La ea a apărut mult, când era mult prea tânără, o perioadă în care s-a întâlnit cu o mică dragoste care îi făcea furnici la stomac. Din nefericire, nu mai găsești în viață. Știi? Adică... Deci rămân, da,
singură? Nu rămâi singură, am zis că poți să rămâi cu un om care nu te furnică la stomac. Deci care nu-l iubesc. Nu care nu-l iubește. E o problemă. Nu este cea mai mare iubire a ta. Corect. Okay. Uite, de exemplu, o întrebă. Eu sunt dificilă, Cristi. Eu și dacă aș avea o relație, nu aș suporta ideea să mă trezesc dimineața lângă persoana respectivă să fie în picioarele mele, adică să... Păi și atunci cum vrei să trăiești cu un om dacă... Păi el la el acasă, eu la mine acasă. Păi și ce fel de relație e? Păi mai bine singur atunci. Și-au trăit fericiți fiecare cu altcineva. Cred că la mine e și... Am și o vârstă la care am tabieturile mele, am... Nu te supăra, dacă te întreb de vârstă, e nepoliticos, dar termină cu prostiile astea. Ce înseamnă că ai o vârstă? Nu înseamnă că potrivit. ești un om tânăr. Doar trebuie să conștientizezi că ești tânăr. Fără dar și poate am mâncare de vârsta dumneavoastră în frigider. Deci nu sunteți... Deci ca să stabilim acest aspect. Ideea de bază, trebuie să învățați un singur lucru, la fel ca multă, multă lume. Care e cel mai important om în viața dumneavoastră? Nu mai e. Vedeți, aici e problema. Pentru că este. Și acela sunteți dumneavoastră. Nu puteți să mergeți mai departe când mintea rămâne în trecut. Dumneavoastră sunteți, vedeți, de asta ați spus că am o vârstă. Nu vă lamentați. Sunteți tânără, arătați foarte bine, aveți o profesiune, sunteți sănătoasă. Asta e cel mai important. Deci, dumneavoastră sunteți pe drumul cel bun. Dar dacă dumneavoastră nu vă apreciați și nu conștientizați norocul, bine că s-au întâmplat fenomene, dar vorbim norocul că sunteți sănătoasă acum. Norocul că aveți o carieră, norocul că, eu știu, vă place ceea ce faceți. Mă dați seama că în fiecare zi pentru tot ceea ce am și tot ceea ce am realizat, dar de când s-a întâmplat, Cristi știe, de când s-a întâmplat tragedia în viața mea, s-au schimbat multe lucruri, probabil că ăsta e și motivul pentru care eu nu sunt deschisă pentru o relație. Nu-mi doresc o relație și dacă mi-aș dori o relație, cred că persoana nu m-ar suporta pe perioadă lungă. Am devenit o fire închisă, dificilă, m-am axat strict pe muncă, pe muzică, pe carieră, nu... Și demnă de respectat. Deci nu ocoliți acest lucru. Deci dumneavoastră, probabil că jumătate din persoanele care vă cunosc, de câte ori vă văd, ar trebui să vă respecte, pentru că ați reușit să depășiți unul dintre cele mai grele impasuri. Da? Nu este ușor. Dar, spunând acest lucru, trebuie să ne concentrăm la faptul că mai aveți viața dumneavoastră de dus mai departe. Adică trebuie să-ți mai faci și viața asta frumoasă, nu numai utilă. Cum îți faci tu viața frumoasă? Singur, sinceră să fiu, nu prea fac nimic în afară de studio, casă, păi nu fac altceva nimic. Păi ar trebui să faci ceva, nu? Ce ți-ar place să faci? Un lucru deosebit care să zice, în secunda asta, dacă aș face asta, aș fi fericit. Ce mi-ar place, dacă aș mai vedea cum vedeam acum câțiva ani, m-aș întoarce la pilotajul sportiv. De ce nu încerci chestia asta? Nu mai văd, Cristi. Am pilotat în Ferrari Challenge, în Dakar, am fost singura femeie care a făcut Dakarul acum câțiva ani. Asta aș face, dar nu mi s-a ridicat licența pentru că nu mai văd. Am înțeles. Asta aș vrea să fac. E complicat să conduci mașina dacă nu vezi. Știi cum? Am încercat și eu de câteva ori. Cei de la asigurări sunt martori. Bun. Asta i-ar plăcea. Bun. Din punct de vedere al sănătății, cum o vezi în următoarea perioadă? Nu stă rău cu sănătatea. Din contră, aș putea spune că intră pe niște perioade foarte, foarte bune. Except, vezi, aici e marea contradicție. Pentru că dânsa nu-și dorește relație și intră pe o perioadă foarte proastă de relație. Deci asta nu afectează prea mult. Dar, din punct de vedere al faptului că, dacă noi o întrebăm acum, când ai fost ultima oară fericită? Pantofii mei sunt roșii. Am înțeles. Și cu fermoarele alea. E ceva timp. E, vezi tu, probabil că în viața noastră avem multe momente dificile. Toți. Să nu crezi că fiecare ambalaj, fiecare sac vine cu câte o gaură, cu câte un lucru rău. E, din când în când trebuie să mai fii 5 minute fericită.
Că uite, de exemplu, uite, hai să-ți spun eu că ai fost fericită. Când probabil ai cântat o piesă foarte frumoasă și ai văzut reacția oamenilor. Da. Deci ai fost fericită. Deci iată că poți să-ți câștigi fericirea. Și altfel, nu neapărat prin a avea o relație cu cineva. Corect. Așa și atunci ce-ți spunem? Fă-o mai des. Dar ea totuși își dorește să aibă o relație cu cineva, că văd că tot asta o apasă. Cum ar trebui să fie acel bărbat? Nu, pentru că ea este un dragon de la care vrea să-i ajute pe toți. Da. Sunt persoane care vor să ajute lumea. Sunt și persoane. Ajut. Adevărat, ajut. Foarte mulți oameni am ajutat și ajut în continuare. Dar... Și acesta e are ajutor? O mică oftică, o mică, e puțin cam ofticoasă, dacă nu se întâmplă lucrurile. Vedeți, are niște tiparuri, muncă, târârâm, târârâm. Dacă nu se întâmplă totul cum își dorește, poate să se închidă în ea. Și asta este cel mai rău lucru, pentru că își găsește fericirea departe de aia la alții. Și atunci... Bun. Mai avem un minut. Așa. Aș vrea totuși să fim puțin coerenți, pentru că sunt convins că poate mai are mai multe întrebări. Deci... pe sănătate. Perfect. Pe bani. Perfect. Pe iubire. Așa, așa, așa. O să, treaba. Da, în următorii ani o vezi cu un bărbat? Într-o relație? Dacă o să văd, îți spun. Deocamdată nu-și dorește. Ține minte, problema nu este... Este la fel ca și ăla care nu juca la loto. Da. Și nu câștiga. Și ea la fel, dacă nu-și dorește asta... Ce să-i spun? O să ai o relație extraordinară. Alte pericole o pândesc, o pasc, ceva? Da, trebuie să învețe să spună nu. Foarte adevărat. Da? Așa e, Cristi. Dacă mă roagă cineva ceva sau... Am ajutat pe foarte multe lume și financiar, dacă mă sună cineva și... Nu pot să zic nu, mi-e rușine, mie de rușinea omului să zic nu-ți dau sau nu te ajut, să știu că am. Da. Asta e o problemă. Așa e. Și mai e ceva în final, acum, în final, în final? Ar trebui, deci, dacă cumva... prin, eu știu, o să-și dorească o relație, ar trebui să zică, băi frate, eu sunt prea puternic, hai să mă calmez un pic, altfel n-am să pot să am o relație. La modul în care e acum, ea este tipica un luptător de la cu sabia în mână. Da. Deci îți ia capul. Dacă nu e ceva cum trebuie, îți ia capul. Așa că... fac grele. Trebuie să se calmeze. Trebuie să se calmeze.